alunecat în pțicuț. Ciao. Bună seara Răzvan, bună seara Andrei, la mulți ani de Sfântul Andrei. Bună seara Vlad, la mulți ani pentru ieri. Bună seara Dani, mulțumesc pentru tuning, domnul tuning. Ce să mai... Că spăl mașina. Am ieșit să spăl Peugeot-ul. Hai să spălăm mașina, că nu se mai poate, că e tare murdară. Ești acolo. Să vedem, hai să-i dăm o de asta. Vai, ce era acesta să-mi bat pula în el, îmi îngheață mâinile pe el. Zi. Să se înțeleagă, da? 107, bă. 107 de la ce? De la, bă, 107 mașini întrecute la fiecare drum de Zalău Cluj. Ca să ne înțelegem, bă. Când vedeți mașinuța asta pe stradă, să dați semnal dreapta și să faceți loc mai ceva ca la poliție, numai atât vă zic. Râstul, da. Ai prezentat mașinile, mă, te la alternule. Îi dau. Bine, aici avem un Audi A6 3.0. Bă, cum se simte și cum se aude mașina asta? 3.0 V8 V6. Așa, V6. Un Passerati B5, un picuț mai vechi ca ăla pe care l-am condus eu. Și avem un Seria 3. Ce e Seria 3? Vai de pula mea, cum mere pasatul ăsta pe mesej. Da, ăla că numai Peugeot mai mere așa. Pune-te, eu nu te lângă el așa. Și ăla te duc pe mesej. Pune-te. Care? Ăla cum te duc pe mesej? Ăsta? Da. Așa. Ce? N-ai spălat frunze, n-ai numai de 2 milioane, nu știi? E Sfânta Duminică, mă, ăștia să spăl mașina de Duminica. Am crezut că n-ai de numai 2 milioane, nu știi? Bă, dai frig, mă, bă, e un cancer de frig, mă îngheață mâinile. Bă, n-am numai de 2 milioane, nu pot să bag în aparat. Hai, de pula mea. În schimb, poți să plătești cu cardul. Na, pe car nu am, că am vrut 6 carduri și nu știu care să plătești. Nasol atunci. Da. Da. Ai și credit, mă. Da, mâncava și Dumnezeu vostru. Zi. Uitați, facem prezentarea mașinii. Aici avem jante de aliaj pe 19 de la Japan Racing. Așa. Cu cauciucuri de la Toyota Earth. Bine, mă. Avem aici Soft Nu Close. deschide. Ba, îmi intra pe mașina. Avem Soft Close. Obiți rabatabile față-spate. Nu știu că merg. Fața-spate. Na, zâne, ce mai avem? Ăsta, știți de la ce se inspira calul de la Lamborghini? De la ce? De la Peugeot. Așa au făcut, mâncam. Și aici avem niște semnalizări dinamice pe LED. Cu insignă ea. Dar nu se vede că e spumă. Să văd? Mă credeți pe bunul Dumnezeu că așa este o insignă de la Peugeot. Are. Da, și ce să vă mai prezentăm? Avem aici header pentru aerodinamică. Ăsta face downforce când e viteză mare. Și un portbagaj cu o capacitate de 1000 de litri. Când îți dați toate scaunile pe față. Sănătoși să fim până la urma urmei. Noi să fim sănătoși, bagă fisa băiatul și dă-i pe roșu.
Bă, ai mă grijă. Dar nu asta dă pe aici. Cât ai pe aici? Câți bani ai? Rolling! Câți bani te dă? Bă! Nu, mâncava și Dumnezeu vostru. Lumea de interiorul ăsta, adică... Bă, 210, că mai mult nu mere. Dani! Poți să accelerezi? Accelerat! Bă, dar ești pe ăla, mă! Dă-mi înapoi, mă! Apasă pe ăla, apasă! Nu, dar tu nu joace. Poți să accelerezi, bă! Accelerează! hai de pula mea. Bă, ce fain se aude. Oh, că se cae din herghelie. Sarge compresorul. A luat puterea asta. Îl încarcă de fuge. Ia mă, bă, Hai să facem box, hai să facem box. poate scapi una el. Hai bă, Recean, hai. Recean. Hai. depășesc băieții, bă, ei crede că eu n-am cai la Peugeot. Eu sunt a patra. Poate dau un downshift. Ia uite ce pune frână. Ce pune frână în curbe. Wow! Ce-o alunecat în pțicuț.
de aici, bine că n-am intrat tare. Că dacă intram tare, mă duceam pe PLM. Asta, curba asta mie, frica asta care vine în sus, imediat. Nu asta, asta. Dar pe amul, ce să fac? I-am dat în gură. Cum mă știu, mă? Vai de capul meu, mă, numai așa făcea cu după 170. După cât? Ea așa făcea după 170, să dădea, Da peste cap. s-o dau peste cap. Bine, mă, mâncam așa.